nu vedeți, când intervine, exact când este scandalul mai mare, mă întreb de ce DNA-ul nu a intervenit să rețină pe domnul Marian Enache de la CCR, împreună cu toți cei 8 acoliți ai săi care au dat o lovitură de stat, încă din 5 octombrie, când m-au scos pe mine în afara legii, interzicându-mi să candidez la președinția României. Eu înțeleg, sunt singurul candidat interzis. Acum, de la Parlamentul European, să știți că lucrurile nu stau chiar atât de bine, pentru că eu sunt o voce acolo și cel puțin de câte ori mă duc în fiecare săptămână, nu există să nu primesc vizita a foarte mulți ambasadori, care nu prea plac Uniunii Europene, dar care nici nu sunt interziși. De exemplu, astăzi a venit ambasadorul Venezuelei cu o delegație de parlamentari. Și eu am o relație de prietenie cu ambasadorul Venezuelei. Au venit ambasadorul Chinei, care nu e plăcut în Parlamentul European, și Ursula von der Leyen solicită să se găsească o portiță, pentru că nu o să mă ierte niciodată că nu că i-am ridicat icoana, că am făcut o criminală în Parlamentul European, ceea ce n-a îndrăznit nimeni să o facă. Și evident că a solicitat, eu într-o foarte bună relație cu domnul Ciolacu, să se găsească o modalitate prin care să-i se anuleze mandatul de europarlamentar Dianei Șoșoacă. Și lui Zazaros este foarte incisiv acolo, nici el nu este dorit. Și se solicită în acest moment ca să se găsească o posibilitate pentru ca Partidul SOS România să fie scos de la europarlamentare, să se anuleze cele 2 mandate, pentru că Diana Șoșoacă și SOS România deranjează. Mai mult, vă spun că inclusiv în Parlamentul României s-a solicitat ca mandatele Partidului SOS România să nu fie validate. Pentru că există o mare problemă, știți cum îmi spun mie, Ali Baba și cei 40 de antihoți. Cam așa ceva ne numesc ei în Parlament. Știu că nu se pot înțelege cu mine, știu că nici ceilalți colegi ai mei care au reușit să intre în Parlament nu se vor putea înțelege cu ei. Sunt oameni care luptă și care sunt de foarte mult timp în această luptă naționalistă, anti-sistem, antiprogresistă. Încearcă odată scoaterea dumneavoastră, invalidarea mandatului de la Parlamentul European, dar și scoaterea partidului dumneavoastră din Parlament? Nu numai scoaterea din Parlament, vor să scoată în afara legii pe la AfD. AfD în Germania, cu care colaborez de ceva timp, vreau să spun că are deja de 1 an și ceva deschis un dosar și după decizia CCR-ului de invalidare a candidaturii mele, să știți că au avut foarte mult și ei de pătimit în Germania, s-a solicitat scoaterea în afara legii AfD-ului, m-au căutat cei de la conducerea AfD și mi-au spus că urmează SOS România. Și așa vor urma cam toate partidele suveraniste. Este o mișcare și să știți că nu e prima oară când sunt intimidată. Imunitatea pe care eu o am se extinde la nivel internațional. Pe mine nu mă poți lua oricum. De aceea vă spun că în această țară, în România, trăim într-o adevărată dictatură. Este inadmisibil să... Și uitați-vă, de-a lungul acestor ani, când am avut imunitatea parlamentară, cum e posibil ca un jandarm să dea, nu într-o femeie, într-un parlamentar, da, păi într-o femeie? Păi pe mine m-au lovit în toate felurile. În Parlamentul României, pe holurile acelea unde nu sunt camere de luat vederi, sunt nenumărate dosare deschise de mine pentru violențe din partea senatorilor și deputaților PSD și PNL împotriva mea, cu lovituri în stomac. Este ceva de nedescris, domnul Botin, ce am putut eu să suport în lupta asta. Acum suntem mai mulți. Evident că nu le convine când văd că suntem adunați atâția oameni. România nu mai este stat. Ascultați-mă ce vă spun și vă spune un jurist. Din momentul 5 octombrie 2024, când atunci trebuia să iasă milioane de români în stradă, nu să facă violențe, ci efectiv să iasă în stradă.
nu am mai fi asistat acum la momentul 6 decembrie, care e un moment normal după 5 octombrie. Ceea ce este anormal este că CCR-ul a ajuns să fie clasa conducătoare a României. Noi nu mai avem președinte, noi nu mai avem guvern, noi nu mai avem parlament, avem o singură instituție dictatorială, e un fel de inchiziție care face și desface. De ce? Pentru că nu poate fi trasă la răspundere. Pentru că tot au încercat ei și la europarlamentare să ne bage sub prag, furându-ne voturile, nu au reușit. Apoi au încercat cu sancțiunea din Parlament European, mi-au trimis acolo tot felul de oameni să încetez, să nu mai zic nimic, că deranjez, după care eu am început să mă întâlnesc cu ambasadorul Chinei, cu ambasadorul Venezuelei, cu ambasadorul Irakului, Iranului. M-am întâlnit cu toți ambasadorii pe care nu-i dorește Uniunea Europeană. De ce? Pentru că și eu vreau să văd și eu personal, nu să-mi spună ca unui prost altul despre ce este acolo. Vreau eu să țin legătura. Da? Bun. Și în momentul ăsta am început să deranjez. Am fost singur europarlamentar și politician român care a fost invitat la Doha. Da, am stat și lângă Lavrov și lângă doamna Jill Biden. Și s-a vorbit acolo, treaba noastră. Problema este că eu am fost acolo. Și am aflat în Parlamentul European și ar trebui domnul Rareș Bogdan să vină să vorbească în fața dumneavoastră ce au aranjat cu Dâncu și Tudose cu privire la CCR. Pentru că ei își doreau să anuleze aceste alegeri. Deci dacă ar fi ieșit ori de la PSD, ori de la PNL în turul 2, nu se anula nicio alegere. Ei m-au eliminat pe mine pentru că eram singurul om care aș fi putut să câștig din primul tur